La punctul 1, aflat în dezbatere pe ordinea de zi, avem 89 de voturi pentru, 39 de voturi împotrivă și o abținere. La punctul 2, 128 de voturi pentru, 0 voturi împotrivă, 0 abțineri. La votul 3, la punctul 3 de pe ordinea de zi, avem 115 de voturi pentru, 0 voturi împotrivă și 13 abțineri. La punctul 4 al ordinii de zi avem 128 de voturi pentru, 0 voturi împotrivă și 0 abțineri. La punctul 5 avem 128 de voturi pentru, 0 voturi împotrivă și 0 abțineri. La punctul 6 avem 123 de voturi pentru, 0 voturi împotrivă și 5 abțineri. La punctul 7 avem 128 de voturi pentru, 0 voturi împotrivă și 0 abțineri. La punctul 8 avem 128 de voturi pentru, 0 voturi împotrivă și 0 abțineri. La punctul 9 avem 127 de voturi pentru, 0 voturi împotrivă și o abținere. La punctul 10 avem 102 voturi pentru, 26 de voturi împotrivă și 0 abțineri. La punctul 11 avem 101 voturi pentru, 0 voturi împotrivă și 27 de abțineri. Iar la ultimul punct aflat în dezbatere astăzi, punctul 12, avem 88 de voturi pentru, un vot împotrivă și 39 de abțineri. La ședința de astăzi și-a exprimat votul 128 de senatori. Vă mulțumesc. Da, mulțumesc, domnule senator George Dircă. Stimați colegi, urmarea anunțului. Vă informez că inițiativa înscrisă la punctul 1 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 2 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 3 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 4 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 5 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 6 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 7 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 8 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 9 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 10 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 11 a fost adoptată. Inițiativa înscrisă la punctul 12 a fost adoptată.